Imaginați-vă că aveți în față 3 pahare cu apă. Pentru a-l bea pe primul trebuie să plătiți 5 lei, ca să beți în al doilea nu trebuie să plătiți nimic, iar dacă îl beți pe al treilea, veți primi 5 lei, pe care îl alegeți. Dacă răspunsul vostru a fost paharul numărul 3, atunci o să vă îndrăgostiți de filozofia din spatele aplicației WowApp, despre care vorbim astăzi. La prima vedere, WowApp este o simplă aplicație de mesagerie, chat și video calling, însă în spatele ei se ascunde o filozofie care redefinește conceptul de free în magazinele online de aplicații. I'm Thomas Nobel and I'm the founder of WowApp. Thomas a înființat compania Nobel acum 17 ani, iar în momentul de față conduce un business internațional cu una dintre cele mai rapide creșteri din Statele Unite ale Americii. În ciuda experienței sale generoase în domeniu, Thomas mărturisește că dezvoltarea aplicației WowApp a fost o adevărată provocare și un efort susținut care a durat 5 ani. It's been an incredible challenge to build WowApp. If we didn't have some of the smartest developers that I've ever worked with, I don't think we could have actually pulled it off. Because on one hand, it looks like a chat app, a calling app, which looks quite simple, although we often forget that the good calling chat apps that are out there, they belong to huge corporations. And WowApp was built with a team of 70 people. WowApp are ambiții mult mai mari decât o simplă aplicație de chat și video calling. Filozofia din spatele softului este că toți utilizatorii unei aplicații participă la succesul ei și ar trebui răsplătiți pentru asta. So WowApp is based on Wowism, a new economic concept that's based on sharing, doing good and happiness. WowApp shares more than 70% of all revenue margin with the members. It's important to notice that WowApp is free, so members can only win and nobody can ever lose in the process. WowApp offers functions like chatting, calling, and video calling. And when members participate in these actions, they can actually earn from such things as advertising, paid calls, or people purchasing paid numbers that they have coming to their account. It's an invitation system, so as you invite all your friends, you will start earning on all of your network. You can then choose what you want to do with these earnings. You can cash them out for yourself, or you can donate all or part to a charity of your choice. So we have nearly 2,000 NGOs inside the app. In Romania, we have, I believe, 11 connected today, and we are directly connected with these charities, and some of them have also said that they are going to invite all their donor bases to help us spread the word of doing good. Așa se face că, deși aplicația este gratuită, își remunerează utilizatorii cu 70% din încasările pe care le înregistrează din advertising și apeluri plătite. Restul de 30% sunt păstrați pentru a acoperi costurile de dezvoltare și de mentenanță ale aplicației. As a member, you can make money without ever spending money. So advertising is key there. As you see ads or as people in your network see ads, you actually earn from those ads. WowApp retains 30% of the ad money and basically pays 70% of the ad money to the network. The goal with the 30% is to cover the cost of development, the cost of maintaining the platform. So we've made sure that the ads are not intrusive to the experience, because when you're chatting with a friend, you do not want an ad popping up and taking over the screen. They're banners positioned in a way that they're not too intrusive. Aplicația a devenit populară la foarte scurt timp după lansare. În ultimele 3 luni a crescut de la 9.000 la peste 100.000 de utilizatori din peste 100 de țări. 35.000 dintre aceștia sunt români. Thomas ne asigură că eforturile de marketing au fost minime și s-au concentrat doar pe piața de la noi. În celelalte țări, spune el, aplicația a crescut în mod natural, într-un ritm pe care nu l-a mai întâlnit în cariera sa de până acum. Because it's an amazing concept. Because think about it. How often have you heard of something that you can join for free? It actually pays you real money that you can use, and you can use that money to do good with just 3 clicks. Pe lângă funcționalitățile de mesagerie și videocall extrem de bine executate, stabile și complexe, WowApp este o aplicație specială prin misiunea sa. WowApp este o aplicație care reușește într-un mod simplu și intuitiv să-ți ofere o experiență coerentă de chatting alimentată de o filozofie economică originală. Utilizatorul nostru, partenerul nostru și de un moto pe măsură. Dacă vei dărui, vei fi mai fericit. I believe if we do good things unselfishly, it actually gives us happiness.